Salut! Sunt Nina Patrichi și îți urez bun venit la Conexiuni Interioare, o rubrică special creată pentru femeile din comunitatea Darurile Feminității, ce își propune să te susțină să faci conexiunile interioare necesare pentru a-ți depăși propriile limitări și a te conecta la un nivel profund, autentic și plin de iubire cu sinele tău cel mai înalt și a crea astfel o viață împlinită și prosperă pe toate planurile pe care o meriți. Astăzi este primul episod, îl înregistrez răcită și sper să mă și țină vocea până la final, dar îl înregistrez cu iubire, pentru că mi-am propus să-ți împărtășesc mai multe despre cum a luat naștere acest proiect, ce va conține și de ce îți recomand ca de acum înainte, în fiecare joi la ora 8 dimineața, să verifici mail-ul de la mine, pentru că vei primi episodul săptămânal, ce sigur îți va putea fi partener de nădejde în călătoria ta spre sine. Apoi vom discuta și despre prima temă a acestui prim episod, și anume convingerile noastre și ce se ascunde de fapt în spatele lor. Și nu am ales întâmplător această temă, pentru că ideea acestui proiect a plecat de la cea mai mare convingere ce mi-a sabotat toată viața și care în același timp m-a susținut să cresc exponențial. Așa că da, Conexiuni Interioare a plecat de la dorința de contribuție, de a aduce valoare în lume, însă este mai ales pentru fetița mea interioară, ce prea mulți ani ți-a simțit mică, ce a simțit că nu este importantă și atunci deseori și-a înfrânat dorințele, gândindu-se că ce rost are să se facă văzută, auzită, să spună ce are de zis, dacă oricum nu va conta pentru ceilalți. Doar că astăzi, fetița aceea mică nu mai este singură. Mare pe mine și prin tot ce am lucrat cu ea, a ieșit la suprafață și acest proiect, ce îl fac public astăzi și este și modul prin care îi arăt și mai asumat în fața tuturor femeilor ce mă ascultă, că o susțin și arăt că vocea ei contează, că pentru mine ea contează și că îi mulțumesc pentru că este fix așa cum e ea, chiar și răcită în acest moment. Și dacă mă asculți acum, să știi că un copil mic îți mulțumește, că l-auzi și trimite iubire către propriul tău copil interior, care sigur se bucură că astăzi mai faci un pas către a te conecta cu el. Dar să începem cu începutul. Și o să-ți spun câteva cuvinte despre mine, ca să înțelegi mai bine povestea din spate. La acest moment, am peste 14 ani de când sunt pe acest drum al dezvoltării personale și totul a plecat de la dorința mea de a fi mai mult decât a fost mama. Fix așa a fost motivația mea. Ea a fost în copilărie o femeie plină de iubire pentru copiii ei și totuși atât de nefericită am văzut-o, pentru că ceea ce mi-a transmis pe lângă iubire a fost ideea sacrificiului. Astfel că, încă de mică, am învățat despre mine că sunt o povară și trebuie să fiu perfectă ca să nu o supăr pe mama. Evident că mama nu mi-a zis asta niciodată, că sunt o povară, însă prin toate discuțiile ce le vedeam între ea și tata și prin toate experiențele de viață, copilul din mine asta a înțeles. Așa că nu doar că m-am luptat să fiu perfectă toată viața, dar am simțit și profund cât doare să simți că nu ești suficientă așa cum ești și vezi cum o dezamăgești pe mama. Și poate te regăsești și tu în povestea aceasta și înțelegi și mai bine cum se simte ce spun. Cert este că de când mă știu, am fost prinsă și între acest război între bărbați și femei, pe tema banilor, pe tema invalidării feminine și masculine deopotrivă, și am simțit cu toată ființa mea că eu vreau mai mult, vreau altceva de la viață, ca să nu mai fiu o povară, vreau să am banii mei și să mă descurc eu singură pe propriile mele forțe. Și am vrut și să fiu iubită, ca în filme așa, nu cum vedeam la mama și la tata. Așa că am căutat mult să mă descoper, să mă dezvolt și am fost la multe extreme, ba foarte preocupată de cum funcționează mintea, ba foarte preocupată de tot ce înseamnă planul spiritual energetic. Pe planul emoțional mai lucram eu, dar nu prea mult și am înțeles de ce mai târziu, că dorea al naibii de tare să stau să simt ce era acolo. Iar cu planul fizic și mai puțin de atât, că toată viața am învățat să mă deconectez de corp ca să nu simt durerea. Ceea ce mi-a schimbat realmente viața a fost acel moment când, văzând că toate cursurile și formările mele nu mă ajută pe cât mi-aș dori, și am zis stop joc.
Voiam să și rămân însărcinată și am zis că trebuie să fac ceva neapărat, pentru că nu voiam să-i dau mai departe copilului traumele mele. Vreau ca el să aibă parte de un alt exemplu. Așa că am luat decizia să stau să văd mai profund ce este în interior și uite așa am început să fac din ce în ce mai multe conexiuni interioare care mi-au scos la suprafață o putere fantastică. Așa a luat naștere și metoda mea unică de lucru, ce o împărtășesc în mod detaliat femeilor cu care lucrez în programul meu de mentorat Darurile Feminității. Așa am ajuns să încep și formarea în abordarea terapeutică a lui Gabor Mate în lucru cu traumele, să mă certific în coaching la standarde internaționale recunoscute de Federația Internațională de Coaching și să cresc considerabil, mult peste așteptările mele, nivelul de prosperitate în viața mea, în toate ariile sale. Așa că da, cunoașterea am multă, dar am fost și pasionată și orientată spre a obține rezultate, așa că am practicat extrem de mult. Iar în aceste episoade de conexiuni interioare, îți voi prezenta mereu la început o parte de teorie introductivă, apoi îți voi împărtăși cum am aplicat eu în viața mea teoria și la final voi încheia mereu cu un îndemn de exercițiu, pentru că teorie știm multă, practica face diferența. Și îți spuneam că în episodul de astăzi îți vorbesc despre convingeri. Și definiții despre aceste convingeri sunt multe, dar cea cu care eu am rezonat mult este cea pe care am integrat-o și în urma formării în Compassionate Inquiry, unde am aprofundat și mai mult lucrul cu traumele. Dar aș vrea mai întâi de toate să clarific ce este trauma, ca să nu mai pară ceva de speriat și apoi sigur vei înțelege și mai bine cum stă treaba cu convingerile. Gabor Mate spune despre traumă că nu are legătură cu ceea ce ni se întâmplă efectiv, ci cu ceea ce ne spune mintea despre evenimentul ce l-am experimentat, care a declanșat ulterior anumite mecanisme de protecție. Pentru că fix de la acele traume se formează și convingerile noastre limitative, ce ne îndepărtează de sinele nostru autentic și ne limitează potențialul de manifestare. Și ca să dau un exemplu, nu faptul că, de exemplu, m-a bătut mama în anumite momente a contat atât de mult, cât faptul că atunci când mama mă bătea, mai ales în public, eu simțeam atât de multă rușine și că sunt defectă, încât șocul emoțional a fost mai puternic decât bătaia fizică. Iar mama, evident, cu resursele ce le avea și ea atunci puse la dispoziție, nu a stat lângă mine să-mi explice că, de fapt, nu e chiar așa cum gândeam eu cu mintea mea de copil. Așa că am crescut cu ideea aceasta că sunt defectă, că nu sunt suficientă, ce mi-era și mai mult întipărită ori de câte ori făceam ceva ce era considerat greșit. Și reacția mamei era similară. Ce am descoperit eu, apropo de convingeri și experiența mea de viață, dar și a multor femei cu care lucrez și am lucrat, apropo și de metoda mea unică de lucru, este că cel mai valoros este să găsești ce se ascunde în spatele unei convingeri, care e povestea specifică, de fapt, acolo, cu accent pe acel specific. Pentru că, da, convingerea generală, în cazul meu, a fost aceea că nu sunt suficientă. Însă, în funcție de anumite perioade ale ciclului menstrual, și despre asta o să-ți vorbesc în următorul episod mai multe, eu am constatat că ea îmbracă diverse forme. De la nu contez, la sunt păcătoasă, la nu le pasă de mine și apoi la sunt rea. Cu cât afli mai specific, folosind exact cuvintele acelea ce simți că te ating cel mai tare, cu atât sunt șanse mai mari să ajungi la sursa reală a problemei și să echilibrezi în așa fel încât să poți declanșa schimbări importante și în exterior, plecând de la ce se întâmplă în interiorul tău. Iar după ce ai identificat foarte specific care este convingerea, este important când vrei să o rescrii, pentru că da, aceste convingeri nu dispar, ci universul ne arată clar prin legile sale că nimic nu se pierde, totul se transformă, așa că nici convingerile nu se șterg, nu se eliberează, ci se rescriu. Este să lucrezi atât mental, cât și emoțional, cât și cu corpul fizic, în momentul în care vrei să faci o transformare în viața ta, în așa fel încât să se producă schimbări puternice și la nivelul sistemului tău nervos, adică exact acela ce a fost afectat atunci când tu ai avut parte de acel șoc emoțional. Când faci acest lucru,
Transformările durează toată viața. Și aici te poate ajuta, de exemplu, EFT, dar aici e nevoie să-ți menționez că trebuie făcut des și intens. Te poate ajuta lucrul cu legile universale, te pot ajuta diverse practici somatice și chiar să ai pe cineva alături care să te susțină cu propria sa expertiză, astfel încât tu să te concentrezi și mai ușor pe simțire, fără să te mai gândești la tehnica de lucru. Și ca să ajungem și la exercițiul practic propus astăzi, ce te poate ajuta la convingerea specifică ce o ai, este să te întrebi: ce spune despre mine faptul că trăiesc experiența XYZ? De exemplu, nu fac bani ușor, trebuie să muncesc din greu. Aceasta e o convingere limitativă, dar ca să mergi și mai în profunzime, întreabă-te: ce spune despre mine că fac banii atât de greu? Eu sunt cum? Și răspunsul la această întrebare te poate uimi, pentru că vine fix de la subconștientul tău și e posibil nici să nu fi văzut acest lucru vreodată despre tine. Nu este închipuit ce este realitatea unei părți din tine, fix acea parte ce te sabotează. Și una este, de exemplu, să vrei să-ți crești veniturile și să-ți spui că banii vin greu, că e obositor, că nu știi. Și alta este să-ți dai seama că nu-ți crești veniturile pentru că ești aeriană, de exemplu. Când știi specific care e convingerea despre tine, îți este mai ușor să găsești și rezolvarea. Sunt curioasă cum a fost pentru tine ce am împărtășit astăzi și dacă ai orice întrebare, mă găsești pe Instagram, pe Facebook cu numele Nina G. Patrichi, dar și pe darurilefeminității.ro. Iar dacă ți-a plăcut și a fost valoros acest episod pentru tine, te rog să mă susții și să dai mai departe acest link acolo unde simți tu că poate fi de folos, pentru că așa vom contribui împreună la crearea unei lumi noi, pline de femei ce strălucesc și inspiră cu iubire prin simpla lor prezență. Ne auzim la următorul episod de Conexiuni Interioare. Cu iubire și recunoștință, Nina.